Ultima parte a proiectului Cicedea se întâmplă în India, în New Delhi, unde am ajuns după mai bine de 20 de ore de călătorit. Ne-am dus direct la hotel, am luat micul dejun și camera, după care am plecat într-un tur de o zi întreagă, unde ne-am făcut din start prieteni. Am rămas uimiți de cât de multă lume poate să fie în acea piață. În continuu, oriunde privea, era cineva în orice mic spațiu. După mai bine de o oră de plimbat prin acea piață împreună cu Faiz, ghidul nostru, ne-am dus să bem un ceai extrem de bun cu masala și șofran. În continuare eram uimiți de cât de multă lume poate să fie peste tot. Cărau cantități imense de orice se putea căra. Iar highlight-ul zilei de ieri era businessul de sub masă, care era același ceai cu șofran și masala din care am băut și noi, iar deasupra era, ghiciți ce, un alt business, evident. Iar pentru că ne-am lăsat tot curajul în locul în care am băut ceai pentru masă, ne-am dus la Gulati pentru a mânca cel mai bun butter chicken, iar mai apoi am continuat călătoria cu inspirația Taj Mahalului, iar în drum spre casă ne-am întâlnit cu minunățiile astea de animăluțe. Pentru mai multe videouri RAW în timp real vă așteptăm pe Instagram cristina.cicedea și andrei.cicedea, dar până atunci călătoriți, dar rămâneți aproape și bucurați-vă de viața alături de familie.